ce m-am gândit să fac eu întâi. Înainte de a face pe Michi, facem o casă. Ca să... Nu, stai să fac fereastră. Eu cum mai fac ușa? Trebuie să fac ușa și fereastră. Păi ce faceți voi acolo? Uite, am vrut să fac ușa și fereastră. Tu, Alexandra, ce faci? Combini culorile? Uite, în felul acesta următor. Așa. O să fac aceeași ce ai spus. Adică? Să combinez culorile. Să combini culorile. Ok. Cu cine pictezi acum? Cine e cel de lângă tine? Bunicul. Bunicul. Bunic. Asta înseamnă că bunicul este un motan. Da. Da. Am și o întrebare. Care dintre voi îl iubește mai mult pe celălalt? Bunicul iubește mai mult pe Ciuci sau Ciuci pe bunic? Eu cred că bunicul este cel care iubește mai mult pe fetiță. Fetița ce zice? Este așa de adevărat, bunicule? Eu îl iubesc, nu sunt pe tati și pe mami. Adică pe ei doi iubești mult mai mult decât îl iubești pe bunicul, nu? E corect, bravo. Nu? Pictura este ceva serios, tati. Faceți și voi ceva cu... la cameră. Faceți voi cu mâna? Hei! Auzi, ne filmează, bunicule. Când muncim, vezi? Nu? Da, foarte bine face.